Bine v-am regăsit, dragi prieteni, sunt Liliana Ivan și în această ediție ne ocupăm de numerele șansei de duminică 3 februarie. Este un interval în care vocea intuiției este bine să o ascultați cu multă rigurozitate. Scorpionii și nativii zilei sunt cei care vă ajută să înaintați pe coordonate foarte exacte și să nu greșiți în nicio inițiativă, mai ales că astăzi veți colabora foarte mult și cu persoane de sex feminin care sunt mai ambițioase și care vor să-și impună punctul de vedere. Punctul lor de vedere de multe ori nu este cel mai corect. De aceea există acest proverb, toate la timpul lor, și acesta trebuie și el foarte bine gândit și trebuie să vă proiectați tot ce v-ați propus în funcție de acesta. Nu trebuie să vă bateți pasul pe loc în niciun proiect, chiar dacă este duminică, întâlnirile cu specialiștii, mai ales cu cei care lucrează în domeniul diplomației, cu detectivii particulari, cu cei care au legătură cu deplasările pe mare, pe apă, în zonele de apă și mai puțin terestre. Este un interval foarte bun pentru toți cei care și-au propus să revină asupra inițiativelor care, din motive subiective, au fost abandonate și membrii familiei sunt foarte necăjiți pe această temă. Vreau să vă spun că foarte interesante sunt inițiativele care voi le luați de comun acord și cu psihologii, pentru că ei sunt cei care vor avea un cuvânt hotărâtor în demersurile zilei, iar rezultatele vor apărea în a doua parte a lunii aprilie. Dintre visele pe care le-am analizat, am ales ca de fiecare dată cuvinte cheie, de această dată cuvintele de excepție, aș putea să spun, și le-am organizat în câteva variante. Varianta de bază 3, 12, 10, 21, 27, 35, 36, 41 și 42. La acestea veți mai găsi, așa cum v-ați obișnuit, încă 3 variante simple și care, sper eu, cuprind și numerele voastre de naștere, datele care vă interesează pentru cei care sunteți nativii zilei și Scorpion.